Salutare, prieteni pescari! Iată-mă la o nouă partidă de pescuit. De data aceasta nu mai sunt în România, mă aflu în Cehia. Locația este lacul Ras Sulkov. Este un lac destul de mic, are o suprafață de aproximativ 4-5 hectare. Nu este un lac mare, este un lac frumos, un lac cochet, în mijlocul pădurii. Partida o să dureze aproximativ 72 de ore. Astăzi este vineri. Am ajuns azi de dimineață, am instalat tabăra, suntem un număr de 7 pescari. Deși lacul este unul mic, cochet, pescuitul nu este tocmai unul foarte ușor, este un pescuit mai dificil. Pescuim în agățătură, lacul are undeva în 60 de metri o linie de copaci care ies la suprafața apei, iar practic noi pescuim la marginea acestor copaci. La începutul partidei am și sondat standul de pescuit. Am observat că pe substrat avem puțină vegetație, ceea ce face pescuitul și mai dificil. Cu alte cuvinte, un pescuit după pești mari, în agățătură, iar substratul cu vegetație. Ca și nadă am ales să folosim doar boilesul Belacean, atât tare cât și solubil, dimensiuni 16, 20 și 24 mm. Ceea ce vreau să menționez este faptul că după două partide de pescuit în care am fost singur, de data aceasta o să pescuiesc alături de colegul meu, Marius. Ca și strategie, am ales să facem un pat de nadă în fața agățăturii, în fața copacilor care se văd la suprafața apei. Am făcut practic o linie de nadă, iar cu lansetele pescuim pe acea linie de nadă. Întrucât nu cunoaștem lacul, nu cunoaștem foarte bine nici populația piscicolă din acest lac, partida este o provocare. Eu spun că o să fie o partidă frumoasă, cu pești frumoși și vă invit să rămâneți până la sfârșit. Deși am încercat diferite momente la cârlig, până vineri seara peștii nu și-au făcut apariția în standul nostru, având doar două trăsături false. Cu toate acestea, ziua de vineri s-a remarcat cu un ceaun plin cu sarmale făcute de Lucian, care au fost, sincer, wow! Pe această cale țin să-i mulțumesc încă o dată pentru generozitate. Vineri după amiază, văzând activitatea redusă din partea peștilor, am făcut câteva modificări care s-au dovedit a fi foarte utile. Am nădit cu o cantitate mai mare de solubile, iar bilele tari le-am activat cu lichide hidrolizate și puțină apă caldă, astfel ele au devenit mult mai moi și mai atractive. Am făcut asta pentru a crea mult mai multă atracție pe patul de nadă. Pescuitul lansat în agățătură implică o oarecare dificultate. După cum v-am mai spus, în momentul de față pescuim la marginea agățăturii, la marginea unor copaci care se văd la suprafața apei, iar pentru asta pescuitul trebuie să fie unul foarte precis. Pentru a face un pescuit precis la punct fix sunt mai multe modalități. Una dintre modalități este să-ți faci cu markerul un semn pe fir, măsurând distanța de aruncare, distanța de la mal până la locul ales de pescuit. O altă modalitate este să-ți măsori de fiecare dată când arunci distanța la care pescuiești. Iar cea de-a treia modalitate, modalitatea pe care o aplic și eu, atât în această partidă cât și în restul partidelor de pescuit pe care le fac, este de a pescui cu firul în clips. Pentru asta am măsurat distanța de aruncare, distanța de la mal și până la marginea agățăturii,
însă locul de lansare este cu 2-3 metri în spatele lansetelor, în spatele rotpodului. De ce? Pentru ca să am 2-3 metri de fir, astfel încât în momentul când am trăsătură, peștele să-și poată lua puțin fir de pe mulinetă. O să fac o aruncare și vă arăt mai exact modalitatea prin care eu pescuiesc cu firul în clips. După cum vedeți, locul de unde lansez este cu 2-3 metri în spatele rotpodului, în spatele lansetelor. Pregătesc lanseta pentru a arunca. Îmi aleg punctul unde vreau să lansez. Efectuez lansarea, dau zbățul în spate, firul se oprește în clips, astfel plumbul înainte de contactul cu apa își reduce din viteza lui viteza de aruncare. Astfel avem o prezentare a momelii mult mai bună pe substrat. Firul rămâne în clips, după cum ați putut vedea. În momentul de față ridic puțin lanseta pentru a întinge puțin montura, după care recuperez. Pun bățul pe suport, reglez frâna, bineînțeles. Aici este un lucru foarte important. Frâna trebuie să o reglăm astfel încât peștele să-și poată lua puțin fir, însă nu foarte mult, pentru a nu ajunge în agățătură. În momentul de față este prea tare. Bun, acum consider că tensiunea frânei este într-un punct foarte bun. Punem swingerul și așteptăm următoarea trăsătură. Modificările făcute s-au văzut în noaptea ce a urmat, în care am reușit să scot 5 pești, din care cei mai mari au fost un sturion de aproximativ 8 kg. După un sturion de aproximativ 8 kg, a venit un nou crab, îl estimez să aibă aproximativ 13 kg. Încet, patul de nadă își face efectul, bilele își fac efectul, peștii încep să apară. Este o primă noapte destul de bună. Să vedem ce se mai prinde până dimineață. Iar spre dimineață, unul de 13,5 kg. O altă modificare făcută a fost să slăbim tensiunea firelor în apă, lăsând swingerele cât mai jos. Astfel, acestea se așează mult mai bine pe substrat, eliminând vibrațiile produse de către vântul care ne bătea din lateral, vibrații care sunt detectate foarte repede de către pești. Modificările făcute au schimbat în totalitate partida, aducându-ne un număr mare de trăsături. Chiar și dublu drill. Sonorică, până dimineața! Dublu drill. Belacean!
Cu toate acestea, peștii nu au fost foarte mari, dintre ei remarcându-se un nou sturion, care a urcat acul cântarului la 9,5 kg. Belaceanu, chiar și pe placul sturionilor. Un super pește. Unul e pe urme să plece, altul vine la mincioc, Belacean. Văzând activitatea foarte bună a peștilor pe zona nădită și a faptului că aceștia nu sunt chiar cei vizați, sâmbătă după amiază am renunțat de a mai nădi cu solubile și bolesuri activate, năditul l-am făcut folosind doar boles tare, neaditivat. Noaptea ce a urmat a început la fel de bine precum ziua, iar în jurul orei 12, după un drill destul de sever, Marius reușește să aducă la mincioc un crab frumos al lacului, urcând acul cântarului la 15 kg. Cu toate că temperaturile au scăzut destul de mult pe parcursul nopții, până la 2-3 grade, peștii și-au făcut apariția destul de bine în standul nostru. Spre dimineață, după o trăsătură violentă și un drill de poveste, peștele, reușind să intre în agățătură, am reușit să aduc la mal un nou crab frumos al lacului. Bravo! Bravo! Aici înăuntru, de aici. Bravo! Care a urcat acul cântarului puțin peste 15 kg. Având cu 4 grame mai mult decât cel capturat de colegul meu, Marius. 16800. Totodată fiind și captura partidei.
Până la urmă a venit și cereașa de pe tort, un frumos orzos, un crab comun. Momeala câștigătoare a fost o bilă de 24, bila din Găleată, bilă cu care am și nădit. Belacean, peștii din povești. Este al treilea pește mai mare al partidei. Avem un 13 jumate, un 15 și acest minunat soldos. Pește care a adus un mic trofeu în palmaresul echipei noastre. Trofeu oferit de Florin, deși nu a fost o competiție între noi. Mulțumim încă o dată pentru generozitate. Din păcate, iată ne ajung la sfârșitul partidei. Am avut din nou o partidă bună de pescuit. Partida a durat aproximativ 60 de ore de pescuit. Ce pot să vă zic despre partidă este că am făcut un pescuit în agățătură sau la marginea agățăturii, un pescuit clipsat, care ne-a adus rezultate bune, zic eu. Despre nadă am folosit aproximativ 15 kg de boilesuri, atât tari cât și solubile, 16, 20 și 24 mm. Năditul l-am făcut progresiv în funcție de răspunsul peștilor. Am nădit câte un buzunar 2 de boilesuri. Am nădit în fața agățăturii, am făcut o linie de nadă, unde am pescuit cu toate cele 4 lansete, atât eu cât și a colegului meu, Marius. Numărul peștilor capturați a fost destul de bun. Împreună am capturat peste 30 de bucăți. Media peștilor capturați a fost între 6 și 10 kg. Am avut și câteva exemplare mai mari, un 13 jumate și 2 exemplare de 15 kg. Pe lângă carapii capturați am mai avut și 2 exemplare de sturioni, care au cântărit 8 și 9,5 kg. Cu alte cuvinte, deși lacul are o dificultate destul de mare, pescuitul în agățătură, precum și substratul, care are destul de multă vegetație putredă, eu zic că partida a fost una bună, una reușită. Numărul capturilor sau numărul peștilor capturați a fost destul de bun. Am reușit să scoatem la poză și pești mai mari, pești mai frumoși, fiind și prima partidă de pescuit pe acest lac. Despre monturile folosite, a fost clasica montură plumb pierdut, montura mea preferată, iar rigul a fost unul rigid, din amnezia, iar firul de păr moale din textil. Momelele la cârlig, dacă la începutul partidei peștii au preferat bila mai atractivă, bila mai activată, bila dipuită, spre sfârșitul partidei, peștii au răspuns foarte bine la bila din Găleată, bila cu care am și nădit. Dimensiunea bilei a fost de 20 de mm, dar am avut prezentări și la bila de 24 mm. Cam asta a fost partida avută, iar dacă ți-a plăcut acest videoclip, te invit pe canal să vezi și alte videoclipuri de la partidele de pescuit avute, sau dacă nu, te-am pregătit eu unul chiar aici și ne vedem acolo. Mergeți la pescuit, bucurați-vă de natură, bucurați-vă de fiecare pește. Vă salut!